fraților, o să mulțumiți în ceruri pentru toate oportunitățile astea de a sluji. În cer o să veniți și o să ziceți: frate Toni, îți mulțumim că ne-ai pus să facem sonorizarea în tabără. Îți mulțumim că ne-ai pus să facem transmisia live. Că uite în cer, uite câtă răsplată am, că prin transmisia live s-au întors oameni la Hristos. O să mulțumiți pastorilor, preoților și celor care v-au pus la treabă. Țineți minte asta ce vă spun. O să le mulțumiți pastorilor și preoților care v-au pus să dăruiți. Țineți minte ce vă spun. Dimineață vedeam un preot care scria pe net că anul ăsta încalță 14.000 de copii, un preot ortodox. Și zicea: anul ăsta am 30 de zile să încalț 14.000 de copii pentru școală. Preot ortodox, Dumnezeu să-l binecuvinteze, să-l ajute să încalțe pe toți, amin? Dar în cer veți mulțumi preotului ăluia ortodox care v-a pus la treabă, care v-a pus să dăruiți. În cer o să-i mulțumiți lui Toni care v-a pus să echipați de școală împreună cu el anul ăsta în 30 de zile, câte ne-au mai rămas 2000 de copii. În cer o să veniți și o să-mi strângeți mâna mie și tuturor celor care v-au pus la treabă, amin? Și pe cei care nu v-au pus la treabă o să-i ocoliți. Că ăsta nu m-a pus la nimic. Vă dați seama că în cer o să ajungă biserici care o să fie cele mai lipsite de slavă, pentru că în cer nu o să fim egali. În cer nu-i comunism, să știți. În cer nu o să strălucim la fel. Biblia o zice, nu Toni? În cer o să avem slavă diferită, răsplătiri diferite. Zice, unii vor fi mântuiți ca prin foc, fără zitare. Răsplată, fără răsplată. În cer vor fi oameni fără răsplată. Cum arată răsplata aia? Nu știu. Dar o să avem răsplătiri. Eu vreau mare. Lăsați-mă să fiu lacom. Eu vreau mare. Aleluia! Mai vrea cineva răsplată mare? Mâna sus. Aleluia! Aleluia! Vă dați seama ce pricăjiți o să fie? Și în cer, mă, o să fie oameni pricăjiți, știi? Ce faci, mă? Mi-am pierdut, mă, răsplată. Unde, mă? Păi n-am fost vrednic de ea, era să pic de la mântuire, m-am încurcat cu unul, cu altul, cu una, cu alta. Mi-am pierdut răsplata pentru că a pornit focul din temelie și a ars tot ce am construit acolo. De ce, mă? Păi era construit prost. Fân, trestie, paie, nu era vrednic de Hristos ce am construit. Și am pierdut tot. Aveți grijă cum construiți, amin? Să nu vă pierdeți răsplata. Domnul să ne...